Ministrul Sănătății Eugen Nicolaescu a decis ca prefecții din fiecare județ să supravegheze aprovizionarea spitalelor cu medicamente care se folosesc în oncologie. În Timișoara există două spitale care au secții de oncologie, Spitalul de Copii lui Surcanu și Spitalul Municipal. Pe lângă cele două spitale care au astfel de secții, mai există și o clinică de specialitate. Eugen Nicolaescu, ministrul sănătății, a declarat că se vor lua măsuri și se va majora capitalul social al companiei care importă citostatice în țara noastră și astfel vor fi trimiși 800.000 de euro în avans pentru a se cumpăra toate medicamentele necesare. Dintr-un total de 24 de medicamente, 10 lipsesc de pe piața din România. Instituția Prefectului va face o monitorizare împreună cu Direcția de Sănătate Publică și cu spitalele care au secții oncologice. Vom face o monitorizare a modului în care se asigură medicamentele citostatice. Se dorește ca să existe o fluență în ceea ce înseamnă livrarea de medicamente citostatice pentru a nu ajunge în situații în care pe piața internă nu se găsesc astfel de medicamente. Și de aceea vom urmări săptămânal modul în care este acoperit necesarul de medicamente cu cele aflate în stoc. Problema citostaticelor există la nivel național. Prefectul de Timiș, Eugen Dogariu, va cere suplimentarea stocurilor de citostatice la Ministerul Sănătății.